Ultra Stârgoviște, frate. Am făcut un freestyle, l-am scris pe foaie și sună cam așa. Afară, frate, s-a răcorit, americanul o dă iar pe beat. Facem freestyle în cartier, Ultra Stârgoviște prezentă la apel. Stăm aici, bro, la magazin, la o sticlă de vin și de rapid vorbim. Facem haos, ciulești, n-o dăm în șoapte, că steagul e sus și topa bate. Tribuna a doua și peluza strigă, până la moarte nu contează în ce ligă. E hip-hop adevărat, rimesc de când mă știu, rămân același om, cu sânge vișiniu. Pe oriunde în lume, de ninge sau plouă, am jurat credință 1999, 90 de ani și o istorie curată până când inima n-o să mai bată. Până când inima n-o să mai bată. Bucata asta este pentru frații mei de la Radicals, pentru LSR, pentru Chitila, Ultra Steel, pentru Torsida și pentru Old School. Forța Rapid București.